Un medicament ieftin folosit în mod natural pentru tratarea cancerului la oameni este testat acum pe câini, cercetătorii dorind să vadă dacă are potențialul de a le prelungi viața. Dacă se va dovedi că funcționează, pilulele ar putea fi adaptate pentru a fi folosite și de oameni cu același scop, al unei vieți mai lungi. Medicamentul testat se numește rapamicină, iar oamenii de știință speră că acesta îi va ajuta pe câini să rămână sănătoși într-o formă fizică bună pentru mai mult timp. Cercetătorii speră ca până în 2025 să testeze pilulele pe aproape 600 de câini, studiul urmând a fi finalizat în 2028. Stăpânii câinilor nu știu dacă animalele lor de companie primesc un placebo sau medicamentul și nici în ce doză. Cu toate acestea, unii dintre stăpânii câinilor incluși în studiu susțin că au observat deja schimbări, de la mai multă energie până la redobândirea blănii din tinerețe. Rapamicina a fost folosită de 10 de ani în cazul oamenilor care au făcut transplanturi de rinichi. În ultimii ani, producătorii de medicamente au descoperit că poate ajuta și la oprirea înmulțirii anumitor celule canceroase. Medicamentul pare să îmbunătățească imunitatea față de virusuri, inclusiv cel vinovat de gripă sau COVID-19. Testele anterioare au arătat că rapamicina prelungește durata de viață a musculițelor de fructe, viermilor, puricilor de apă și chiar pe cea a șoarecilor, relatează spotmedia.ro.